După care m-am dat cu o emulsie hidratantă, asta de la Soroci, care este ceva mai light decât o cremă, nu încarcă deloc și este și cu rol calmant. Și cu puțin SPF. Și aia a fost. SPF mi-am dat chiar numai pe zonele unde am pete, pentru că n-am vrut să-mi încarc fața foarte tare. La sală. După aceea, un toner ca să-mi pregătesc pielea pentru produsele pe care le folosesc. Este tot de la Soroci. Las să se usuce tenul, am să mă dau cu repigment doar pe zona petelor. Cu repigment. După ce las un pic repigmentul, mist, ser calmant, ambele sunt de la Soroci, vi le-am arătat, de fapt nu, v-am arătat doar serul calmant, că pe ăsta l-am avut cu mine și în Japonia. Ser calmant pentru că după sală, după efort, după asta, tenul este puțin sensibilizat. Serul de ochi. Pe bărbie mă dau cu crema de la Aven pentru coșuri. Mi-a și ieșit un coș cu vârf alb și nu îmi zgârie deloc tenul. Toner. Preferabil este ca tonerul pe care îl folosiți să nu usuce. Acesta de la Soroci nu usucă. Este din categoria celor care îmi plac mie foarte mult. Îl simt calmant așa și super refreshing. Și doar pregătește tenul pentru produsele pe care urmează să le aplic. Atunci când folosiți toner, după ce v-ați demachiat, acesta are și rol de îndepărtare a eventualelor reziduri rămase. Eu niciodată nu mă spăl pe față după ce mă demachez cu apă micelară, mă spăl pe față doar în cazul în care îmi fac double cleansing, adică folosesc un produs demachiant uleios. După toner, oricum vreau să vă spun că din toate produsele pe care le folosesc, tonerele zici că le beau. Deci le folosesc pe astea într-un ritm ceva de speriat. Deși ați văzut cât am pus, că am pus pe o singură cotonetă. Bine, da, cotoneta aia să fie bine îmbibată. Deci, v-am zis, este de la Soroci. Este cu rol calmant și de pregătire a tenului. Acum, îl las un pic să intre în piele. Și după ce intră în piele, îmi pun Și acum, pe restul feței, puțin mist, este acesta de la Soroci. Este un mist energizant, care este foarte mișto de dat dimineața. Sau pe parcursul zilei, dar să știți că nu este genul de mist pe care îl puteți da peste make-up, pentru că pulverizarea lui este destul de abundentă și nu este tip spray din acela super fin și e posibil să vă afecteze machiajul, dar de dat pe pielea fără make-up este foarte mișto, e așa refreshing. Asta apropo că tot mă rugau cu niște fete acum câteva seri să vă dau mai multe variante de misturi. Eu v-am tot arătat pentru că mie misturile îmi plac foarte mult și chiar am multe misturi. Așa, ziceam că acum urmează mistul. 1, 2, 3, 4. 4 picături. Este destul de viscos acest ser. Mist, am zis, serul urmează. Este destul de viscos acest ser pentru că este cu extract, în cantitate mare, extract de orez. Și așa este ingredientul. Toate produsele care au extract de orez în varianta asta sunt puțin sticky. Mai pun puțin că dau și pe gât. Mă duc liniștită și pe bărbie pentru că acolo am pus crema care între timp a fost lăsată suficient cât să-și facă treaba, iar pe coșulețe am plasturi. Așa că mă duc cu serul pe toată fața, prin tamponare, până simt că a intrat bine în piele. La început senzația un pic lipicioasă este normală, dar după aceea ea dispare. După ser,
V-am zis, acesta este cu rol calmant, deci acesta hidratează. Sorocii nu a fost ales pentru că neapărat se duce în zona asta de ingrediente naturale. Știți că pe mine chestia asta nu mă convinge. Am ales sorocii pentru că mi-au plăcut produsele lor, pentru că mi-a plăcut cum sunt făcute, cum sunt ambalate, formulele pe care le au și faptul că se potrivesc tuturor tipurilor de piele și tuturor tipurilor de vârstă. Mi s-a părut că este genul de brand care chiar lipsea la noi. Un brand care să fie și curat din punct de vedere a formulărilor și care să se potrivească și tuturor nevoilor tenului, mă rog, nu neapărat tuturor nevoilor tenului, tuturor tipurilor de ten, pentru că sunt pe calmare și pe hidratare și care să se potrivească și tuturor tipurilor de vârstă. Deci, așa că da, dacă vreți niște produse care să fie doar pe o îngrijire basic și să fie de hidratare, de calmare, puteți să încercați gama Sorocii, este super ok, sunt niște produse foarte bune, merg și la 18 ani, și la 17 ani, și la 30 de ani. Nu au niște ingrediente care să limiteze utilizarea lor din punct de vedere al vârstei. Și acum, în rest, bineînțeles că depinde și de preferințele fiecăreia, dacă îi plac sau dacă nu îi plac. Dar ele, în esență, sunt niște produse super bune.